Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem o nouă citire interactivă. Cum te vede acum persoana care te interesează și avem două grupuri. Aici la grupul 1 avem tarotul Golden Dawn și folosim de asemenea acest oracol, Sibila 800. La grupul 2, tarotul Spiralei Mistice, folosim de asemenea acest oracol. Și ca de obicei vă invit pe site-ul www.taroterapia.ro pentru seturi de tarot, oracole, cărți, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Astăzi vă invit să luați de aici doar ceea ce rezonează, pentru că avem o citire colectivă și este relevant momentul în care ascultați acest mesaj, nu momentul publicării acestui video. Începem acum cu grupul 1. Grupul 1. Haideți să vedem cum te vede acum persoana care te interesează. Deja au sărit două arcane. Interesant. Un nou început pe care această persoană îl percepe în legătură cu tine. Ceva ce vine odată cu o schimbare foarte puternică. Ce mai observă această persoană este că tu dorești să lași ceva în spate, dorești să renunți la ceva, dorești să retezi ceva sau să transformi din temelii o anumită situație. Mai vorbim aici despre o impresie oarecum din ce în ce mai clară a acestei persoane în legătură cu tine. Aceste două arcane vorbesc despre ceva nou în energia ta, ascultătorule, care aduce cu sine o foarte mare schimbare. Haideți să vedem în continuare, așadar, cum te vede acum această persoană. Iată o nouă arcană majoră, 4 arcane majore. Aici avem o citire importantă. Așadar, persoana asta încearcă să înțeleagă. Încearcă să se așeze foarte bine în scaunul său și să înțeleagă ce se întâmplă cu tine. Pentru că ceea ce îi se prezintă în fața ochilor este absolut surprinzător, ascultătorule. Ceea ce tu aduci în această perioadă este aproape de necrezut pentru această persoană. Și vorbim despre cineva care trebuie cumva să se așeze în urma șocului. Cineva care are nevoie să se sprijine. Cineva care trebuie să își reconsidere o grămadă de chestii din jurul său, din mintea sa. Cineva care vede repoziționarea ta acum, ascultătorule, pe acest tron al puterii. Vede atitudinea ta fermă. Ce mai vede această persoană? Că mai ai din când în când momente de vulnerabilitate pe care ar putea să le folosească pentru a interveni extrem de curajos, pentru a veni să-ți dea o mână de ajutor. Dar știe că momentele astea sunt din ce în ce mai rare. Pentru că spuneam de la începutul citirii, schimbarea pe care o vede la tine acum este una enormă. Și persoana asta rămâne cumva fără cuvinte. Avem până acum persoane din Scorpion, Berbec, Gemeni, Fecioară. Semnul Gemenilor apare de 2 ori. Așadar, aici vorbim despre ceva mare. Ceva se schimbă, se răstoarnă ceva în interiorul acestei persoane. Se va reașeza ceva de asemenea după această perioadă de transformări. Haideți să vedem în continuare cum te vede acum el sau ea. Foarte interesant ce a apărut aici.
În primul rând că ceva se mișcă în energia ta mai repede decât s-ar fi așteptat această persoană. Ceva se întâmplă pentru tine, ceva are legătură cu ziua de mâine, ceva are legătură cu niște planuri care se apropie de materializare în cazul tău, ascultătorule. Ce vede persoana asta e că tu te muți dintr-un spațiu care are legătură cu a simți lipsa sau a te simți defavorizat sau defavorizată către un spațiu în care lucrurile încep să-ți iasă, către un spațiu al succesului. Ceva nou, din nou este indicat aici. Persoana asta aproape că nu poate să se abțină, să se gândească la ceea ce faci tu. Adică simt că persoana asta te urmărește pentru că n-a bănuit o astfel de cărare pentru tine, pe de-o parte. De cealaltă parte, parcă trebuie să se așeze și să se țină bine pentru că începe să simtă din ce în ce mai multă invidie în legătură cu ceea ce se întâmplă în viața ta. Adică, eu cred că persoana asta și-a dorit să te știe undeva într-un spațiu sigur, într-un spațiu previzibil, undeva unde tu nu atrăgeai prea mult atenția, iar ceea ce se întâmplă acum pare că atrage atenția altor persoane și atrage foarte mult atenția acestei persoane despre care vorbim acum. Așadar, cineva care trebuie să se adapteze la o nouă realitate în privința ta. Și mai văd aici de asemenea că s-ar putea ca în momentele în care simte că nu poate să ajungă la tine, persoana asta să își spună că oricum fructele erau cam acre. Adică parcă persoana asta încearcă din când în când să aibă grijă de toate aceste sentimente care par să o copleșească, spunându-și că hai că poate totuși exagerează, hai că prea îi se pare că sunt lucrurile roz la tine în curte, hai că poate că sunt, eu știu, tot mai acrișoare, da? Dar pare că genul ăsta de îmbărbătare pe care și-o face această persoană nu durează foarte mult, pentru că după se confruntă cu ceea ce îi se prezintă din partea ta. Situația asta se poate aplica inclusiv pentru acele contexte non-sentimentale, da? Deci putem să vorbim aici inclusiv despre alt tip de relații și persoana asta spuneam că are parte de un prea mult care vine cumva din partea ta, însă nu simt că acest prea mult vine direct, ci este un prea mult pe care mai degrabă îl deduce. E ca și cum potențialul tău devine din ce în ce mai clar, fără ca tu să exprimi prin cuvinte, de exemplu, acest potențial. Ceva se schimbă, spuneam, în atitudinea ta, ascultătorule, și persoana asta nu te mai percepe la fel. Haideți să vedem în continuare, haideți să obținem niște indicii din acest oracol, Sibila 800. Perioade de tristețe și de suspin, urmate de perioade de bucurie și de petreceri, gândul acestei persoane care este constant la tine, ascultătorule, care să fie oare legătura dintre o femeie măritată și acțiunea despre care vorbim aici. Mai vorbim de asemenea despre cineva care consideră că tu, ascultătorule, ai la îndemână o anumită alegere, că tu ai niște opțiuni, că trebuie să alegi între două persoane sau poți alege între cel puțin două persoane. Din nou arcana 13 prezentă, da? Iată. Și din nou ceva se anunță ca apropiindu-se de final, parcă se încheie o întreagă eră și începe o altă eră. Haideți să vedem în continuare cum te vede acum această persoană. Din nou arcana schimbării.
cineva din Săgetător. Mai avem aici o interacțiune dintre un semn de foc și un alt semn de foc sau dintre un semn de foc și un semn de aer. Iată pe cineva care pe câmpul de luptă trebuie să treacă prin tot felul de momente oribile. Cineva care se întâlnește cu gustul eșecului. Și foarte interesant că pe măsură ce se uită către eșecul său și îl vede din ce în ce mai mare, din ce în ce mai amenințător, se uită către lejeritatea cu care tu te miști. Persoana asta înghite cu greu ce se întâmplă în viața ta acum, ascultătorule. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Grupul 2. Sunt aici cu cei dintre voi care au ales tarotul spiralei mistice. Haideți să începem cu acest oracol. Sibila 800. Cum te vede acum această persoană? Aici vorbim despre o persoană geloasă, vorbim despre o persoană care vede ceva nou în energia ta, ceva norocos în energia ta, ceva se deschide pentru tine, ți se prezintă niște oportunități, parcă persoana asta te vede mai calm și mai centrat sau mai calmă și mai centrată, parcă persoana asta te vede vorbind cu tot felul de persoane importante, parcă te vede consolându-te, parcă te vede că nu prea mai ai nevoie de el sau de ea, parcă asta ar percepe în legătură cu tine, ascultătorule. Haideți să vedem în continuare. Interesant că pare o persoană care se simte din ce în ce mai interesată de tine, mai ales atunci când tu te îndepărtezi, ascultătorule. Cineva care te tot urmărește atunci când tu nu ești disponibil sau disponibilă. Persoana asta pare că are o problemă cu limitele. Nu prea înțelege ce e prea departe, ce e prea aproape, parcă tot aleargă între aceste două poziționări. Haideți să vedem în continuare. Persoana asta parcă bănuiește că tu ești pe cale să îți înfrunți temerile cele mai mari de până acum, ascultătorule. Și interesant că citirea noastră este practic încadrată de energia a doi regi. Asta poate să însemne pentru energia feminină o alegere între două figuri masculine, însă regii ăștia pot vorbi despre înțelepciune, despre putere, despre determinare, de asemenea pot vorbi despre maturitate. Așadar, ce percepe această persoană? Că momentele tale de tristețe, momentele tale de rătăcire sau de furie din trecut sunt acum mult diminuate. Mai percepe această persoană că parcă ai fi într-o companie benefică, parcă ai avea în jurul tău niște oameni care te învață de bine, care te îndrumă, care te susțin și deci poți să rezolvi acele probleme cu care te-ai tot confruntat. Așadar, ca și la grupul 1, persoana asta percepe că ceva se mișcă în bine în energia ta, ascultătorule. Gelozia asta are legătură cu
propria nesiguranță a acestei persoane, acea nesiguranță care a determinat această persoană să nu rămână nici prea aproape și să nu stea nici prea departe. Persoana asta s-a tot jucat cu ideea de călduț până acum. Iar acum pare că începe să se facă din ce în ce mai frig în energia sa. Haideți să vedem în continuare ce percepe la tine această persoană. Haideți să vedem ce a sărit aici. Iată, un as de săbii cuplat cu acest as de bâte. Cale nouă, uși noi, oportunități care se prezintă pentru tine. Interesantă această regină de monede. Dar oare ce a perceput această persoană ca devorator din energia ta? Oare ce a speriat la un moment dat această persoană? Adică, oare această persoană a perceput că momentele tale de mânie pot să dea foc întregului edificiu relațional? Ce e cu veninul pe care l-ar percepe această persoană? Îi este teamă de ceea ce ai putea să-i spui tu, de ca și cum i-ar fi teamă de limba ta ascuțită, de ca și cum ai putea să o trăvești această persoană prin intermediul unor cuvinte? Pare că persoana asta se teme de ceva ce poate să iasă pe gura ta, ascultătorule. Cel puțin în această perioadă, persoana asta parcă încearcă să se păzească pe cât poate de ceva ce tu ai putea să îi spui. Și s-ar putea să fie ceva spus pe bună dreptate, dar cred că e foarte multă frică în energia acestei persoane să nu cumva să folosești un ton războinic cu el sau cu ea. Haideți să vedem în continuare. Interesant. Vă invit să ascultați și citirea de la grupul 1, pentru că avem niște arcane aici similare. Așadar, ce vede această persoană? Vede că tu ai din ce în ce mai multă susținere de la niște figuri importante, da? Iată și împăratul. Că în jurul tău parcă se adună laurii, că reușești ceva ce el nu ar putea să reușească. Că în perioada asta, ia uite ce bine ți se leagă ție lucrurile, ia uite ce te bucuri, ia uite cum lumea te invită, ia uite cum în jurul tău se întâmplă lucruri frumoase, în jurul său nu se întâmplă lucruri frumoase, pentru că în jurul său există această energie a sabotajului, da? Aceste contre, bineînțeles și energia autosabotajului, adică ceea ce această persoană își face sieși, astfel încât să nu ajungă să trăiască cine știe ce bucurie. Haideți să vedem în continuare, pentru că e interesant ce se prezintă aici. Cineva dintr-un semn de aer care interacționează cu cineva dintr-un semn de pământ sau dintr-un semn de apă. Avem aici pe cineva din Vărsător, Leu, Capricorn, Berbec, Scorpion, Rac. Este anunțată o anumită mișcare, este anunțată o anumită deplasare. Gemeni sau Fecioară mai apar aici, energia magicianului care vorbește despre a putea, a avea la îndemână ceea ce trebuie, ascultătorule. Tu te menții pe poziția ta și în același timp pare că te întâlnești cu tot felul de persoane care îți dau niște idei bune, care îți dau niște idei noi. Ceva se întâmplă, ceva se mișcă. De asemenea, aici avem o realizare în plan profesional sau în plan financiar, care nu e foarte departe de tine. Cu energia acestui magician în contextul ăsta, cred că persoana asta se întreabă dacă tu reușești să mai exprimi adevărul în fața sa sau dacă nu cumva discursul tău este conceput în așa fel încât să îl manipuleze sau să o manipuleze. Asta apare ca urmare a diferenței de putere pe care această persoană o percepe acum în legătură cu voi doi. Haideți să vedem mai departe. Da, multe arcane care seamănă cu cele de la grupul 1. Mai departe avem o explicație pentru ceea ce se întâmplă cu această persoană.
și anume, persoana asta parcă a tot jonglat cu relația voastră și nu a reușit niciodată să își definească rolul său în această relație sau poate nu a reușit în ultima perioadă. Și atunci, felul în care a abordat relația cu tine a adus această persoană acum într-un punct mort, într-un punct în care se simte prizonier, limitat și fără să aibă cine știe ce opțiuni de ieșire. Persoana asta se simte într-un mediu foarte, foarte toxic și știe că ceea ce a făcut la un moment dat, acum se vede. Deci parcă are drept în față acele efecte pe care le-a creat. Și în același timp, cu cât universul său pare mai restrâns, cu cât ceea ce se întâmplă în jurul său pare mai neplăcut, cu atât ceea ce se întâmplă cu tine, ascultătorule, este pus într-o altă lumină. Pentru că această persoană vede în jurul tău o altfel de energie acum. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine!